Peste 3.000 de angajați ai Ministerului Afacerilor Interne au ieșit la pensie în ultimele 3 luni. Tot atâția urmează să fie angajați din sursă externă, 1.100 dintre aceste posturi fiind pentru foști angajați care vor să se întoarcă în MAI. Criza de personal s-a accentuat în Ministerul Afacerilor Interne, după ce, de la începutul anului, peste 3.000 de angajați au ieșit la pensie. Deficitul de personal a ajuns la peste 12.000 de posturi. De asemenea, peste 2.800 de angajați ai MAI sunt suspendați sau detașați la alte instituții. În 19 martie, subofițerii cu studii superioare au dat examen pentru trecerea în corpul ofițerilor. Dintre cele 1.000 de posturi scoase la concurs, au fost ocupate 800. 25. Doar la nivelul Poliției Române, concurența a fost de 11 pe loc pentru ocuparea celor 720 de posturi scoase la concurs, dintre care au fost ocupate 675. În următoarele 3 luni, Ministerul Afacerilor Interne va organiza un nou concurs pentru aproximativ 3.000 de posturi, în special pentru polițiști, jandarmi, polițiști de frontieră și pompieri din sursă externă, ceea ce înseamnă că nu sunt neapărat absolvenți ai universităților sau școlilor post-liceale ale MAI. Dintre cele 3.000 de posturi, peste 1.100 sunt pentru reîncadrarea foștilor polițiști sau cadre militare care au intrat în rezervă sau au fost disponibilizate. MAI a precizat luni într-un comunicat de presă că misiunile legate de alegerile din 2016, misiunile externe la care România s-a angrenat, dar și cele de ordine publică din mediul rural, necesită completarea schemei de personal.